democrat. Și al treilea motiv de ce noi cerem abrogarea decretului și declararea neconstituțională a decretului, noi am cerut curții constituționale să verifice dacă tentativa de numire a domnului Sturza în funcție de prim-ministru a fost consumată sau nu. Noi avem premize clare și am adus argumentele respective, acum o să le vedeți, va fi publicat pe site sesizarea noastră în internet. Noi am adus argumente de ce considerăm că această tentativă din 4 ianuarie nu poate fi considerată consumată, deoarece plenul Parlamentului nu s-a convocat și nu a dat vot de neîncredere premierului desemnat la acea etapă. În afară de aceasta, vreau să vă informez că eu am semnat un decret, să semnăm mai târziu. Am semnat un demers, o scrisoare către președintele țării. Noi acum o să transmitem și la președintele țării o scrisoare prin care aducem toate argumentele la care m-a expus și altele suplimentare, în care cerem ca președintele țării să-și anuleze decretul de desemnare a domnului Filip la funcția de candidat, la funcția de prim-ministru. Noi sperăm foarte mult că președintele țării va ține cont de argumentele pe care noi le-am adus suplimentar și sperăm că astăzi președinția va face și o declarație sau va veni cu unele reacții, cel puțin, la scrisoarea noastră. Către Curtea Constituțională am solicitat